Dragii noștri prieteni, bună seara! Bine v-am găsit astăzi într-o emisiune pe care nu vrem să o lăsăm așa ca fiind atârnată acolo în lumea YouTube-ului, pentru că mulți oameni se hipnotizează cu foarte multe emisiuni și foarte multă informație neverificată de pe acest instrument uriaș de aducere a cunoașterii care este YouTube și nu doar, cât și alte canale de social media. Și vrem în această seară, împreună cu distinsa și onorabila noastră prietenă Gabriela Braniște, să vă oferim o incursiune, o imersiune asupra felului în care educația a ajuns să fie exploatată. Din ce în ce mai mulți oameni rămân în acest mediu instituțional unde nu mai verifică lucrurile pe care le ascultă, le aud, le privesc sau le primesc de la profesori, ci devin un fel de robi ai acestei mase, ai acestei cunoașteri informaționale fără să aibă un grad de verificare personal, propriu și individual. Și cu cât mai mult un astfel de om rămâne în această instituție, în această facultate mentală de a primi fără să verifice, cu atât mai mult informațiile primite o să fie din ce în ce mai puțin folosite, din ce în ce mai puțin adevărate, pentru că multă lume vrea like-uri, multă lume vrea share, multă lume vrea comenturi ca să-și crească diferite canale media, dar lumea adevărată a științei nu mai este ușor de găsit. Și din ce în ce mai mulți tineri, mai ales, cât și în școlile pe care încă instituția noastră de învățământul nostru le are, din ce în ce mai mult se folosește un sistem vechi de gândire prin care cineva predă și cineva ascultă, fără să se invoce o gândire critică, o gândire de judecată, o gândire de decizie, un factor de risc, și oamenii rămân într-o expectativă a obișnuințelor mentale că așa stau lucrurile, cum le-au auzit și ei pe internet. Ei bine, o astfel de lume vrem să o demistificăm, să o tălmăcim pentru voi, și tot timpul Gabriela este foarte bine pregătit în această ramură a imersiunii în natură și a verificărilor prin știința verificată de ea, pentru că stă în munți, stă atârnată de această ramură a binecuvântării naturale și organice, care e o imensă masă de cupru și de fier unde locuiește ea, și tot timpul oferă ca o gazdă rară ce este, atât din sufletul ei, atât din cunoașterea ei, atât din casa ei, lucrurile benefice pentru orice ființă umană își dorește să crească, pe orice plan și în orice dispoziție. Așadar, invitația pentru voi astăzi este să nu credeți că spune Gabriela Braniște lucrurile astea, ci să verificați mai mult, făcându-vă bine temele despre ceea ce înseamnă ieșirea din acest matrix, din această organizare statală, nu ca să o ocolim, ci să o folosim, pentru că nu suntem împotriva nimănui, ci suntem pentru a folosi ceea ce primim, dar la o scară mai înțeleaptă. Și vrem să vă oferim astăzi, știm tot timpul că Gabriela, când o să înceapă să aducă toate elementele pe care ea le folosește, veți vedea că are o tolbă imensă de date, pentru că studiază 24 în 24, primește foarte multe date prin acest receptor wireless care se numește creierul lui Gabriela Braniște, care și l-a format nu doar din lapte de capră și din multe alte resurse naturale, încât să ne reveleze și nouă aceste tainice mistere ale ieșirii din educația standardizată și intrarea într-o lume a originalității lucrurilor așa cum sunt ele. Gabriela Braniște, bună seara și îți mulțumim foarte mult pentru darul pe care tot timpul ne-l oferi cu foarte mare inimă. Bună seara! Ai reușit să mă surprinzi cu o afirmație pe care nu sunt convinsă că ai conștientizat-o, dar pentru faptul că ai inclus-o în prezentarea ta, te felicit și te îmbrățișez cu toată energia apusenilor de poveste. Și afirmația realizată de tine este, în esență, piatra de temelie a poporului român. Mulțumesc pentru această temă, este extraordinară, îmi face bine, îmi face o deosebită plăcere cerebrală
și în același timp mă poziționează cu putere pe calea mea. Aceasta de a desrădăcina tot ceea ce este aparență și în același timp de a înlătura orice obstacol din drumul nostru ca popor și ca nație, de la nitie, adică de la rama nitie, care înseamnă strălucirea. Poporul român ar trebui să strălucească, poporul român trebuie să strălucească, însă înainte de a experimenta edentracia, trebuie să depășească ultima etapă a aprobării cuvântului. Tu ai tălmăcit foarte mult limba română și nu doar limba română, cât ai intrat în sensul, înțelegerea și misterul fiecărui cuvânt pe care omul folosește, pentru că el este încărcat cu vibrație. Educația instituțională nu prezintă niciun fel de date despre acest limbaj pe care noi îl folosim. Unde ar putea omul să caute, care își dorește să înțeleagă nu doar etimologia, cât sensul cuvintelor care îl folosește și cum ar putea să și-l optimizeze, să și-l îmbunătățească? Am creat un grup de practică, în interiorul căruia studiem, toți suntem studenți, știința despre suflet și trup de la Tracogeto Daci, istoria genetică a poporului român de la Atlantida, întreaga moștenire păstrată în spațiul geografic și holografic Carpato-Danubiano-Pontic. Eu sunt studentă la știința despre suflet și trup de la Tracogeto Daci și voi fi întotdeauna. Nu numai că această știință este imperios necesar să fie studiată, dar ea trebuie continuată, trebuie îmbogățită și trebuie condusă cât mai departe în viitor. Viitorul, te rog. Acest grup se poate accesa de către oricine are acest interes sau este un criteriu prin care se trece? Noi studiem de aproximativ 2 ani în Academy 2023, Academy 2024. Am studiat în cadrul taberelor și colocviilor pe care le-am organizat. Am oferit materialul care mi s-a oferit și mie și cei care într-adevăr au simțit, deși nu este cel mai potrivit cuvânt, au gândit că este important să lucreze la moștenirea pe care o vom lăsa pruncilor noștri, s-a alăturat acestui grup. Nu suntem mulți, însă pur și simplu muncim, ne întâlnim de 3 ori pe săptămână. În grupul respectiv sunt adăugate informații și, în mod special, documente care mi-au parvenit din activitatea profesorului Grigore Albu Gral. Este, într-adevăr, o condiție aceea de a învăța, pentru că, în esență, știința despre suflet și trup de la Tracogeto Daci ne ajută să înțelegem. De fapt, noi începem să învățăm să înțelegem. Ceea ce lipsește cu desăvârșire poporului român este capacitatea de a înțelege. Poporul trebuie să învețe, să înțeleagă. Ori în acest proces de înțelegere va utiliza logica, iar logica îl va susține în acțiune și acțiunea îl va conduce către eliberare și libertate. Este un grup în care se poate înscrie orice om atras de omenie și de o menire
Este un grup în care oricine este interesat să își educe pruncii se poate înscrie. Instituțiile educaționale de stat oferă un sistem de învățătură limitat și toți ne dăm seama de acest lucru, însă nu prea sunt alte alegeri de făcut. Ce poate face o familie să se apropie de o educație pentru pruncii sau pentru adolescenții lor apropiată de realitatea vieții și unde să o facă și cu cine să o facă? Părinții trebuie, și acesta este verbul poporului român, între tracia, tratament și tratare, trebuința este în esență marca poporului român. Părinții trebuie să construiască școli, pentru că învățătura există, și să înceapă să își educe copiii. Dacă privim cu atenție și claritate, cu luciditate, definiția conceptului educație, pe care o descoperim în dicționarul explicativ al limbii române, conștientizăm că educația, în esență, educația sistemică, nu este pentru a crea indivizi viabili și nu are instrumentele necesare și esența primordială de a crea din noi eroi, de a crea din noi ceea ce suntem de fapt. Pentru că tot ceea ce se creează este ceea ce suntem de fapt. Noi am pierdut ceea ce suntem de fapt sau ce ar fi trebuit să fim și trebuie să recuperăm acest ceva. În dicționarul explicativ al limbii române, educația este definită ca fenomen social fundamental de transmitere a experienței de viață a generațiilor adulte și a culturii către generațiile de copii și tineri, abilitării pentru integrarea lor în societate. Educația este astfel, decriptând această definiție, doar un instrument pentru integrarea în societate a indivizilor. Ori societatea presupune un cadru, ori un cadru presupune limite, contingențe și legi. În esență, educația, așa cum este definită și explicitată de mediul sistemic academic, nu reprezintă altceva decât crearea unor indivizi supuși legilor, indivizi care doar prin supunere se pot integra în societate. Însă viața unui om nu este societatea. Viața unui om este libertatea, experiența. E ca și cum educația aparține doar socialului. Însă noi aici, pe aceste meleaguri, noi, liberi în acest melegar carpato-danubiano-pontic, eu străbătând aceste dealuri, nu trăiesc în social, trăiesc în mine însămi și în propria viață. Eu sunt cea care trasez regulile vieții mele și eu sunt cea care îmi impun propria lege. Când Dumnezeu a lăsat cuvântul, l-a lăsat fiecăruia dintre noi, ca prin acest cuvânt să facă legea. Că mai departe acest cuvânt a fost efectiv sustras și s-a împuternicit, s-a îndrituit de o anumită categorie de oameni, lăsându-ne în esență săraci de cuvânt,
Aceasta este o poveste. Este povestea sclavului, este povestea noastră a tuturor, cumva. Însă, educația, așa cum ne este explicitată de mediul academic, pentru că mediul academic a creat dicționarul explicativ al limbii române, dicționar în care majoritatea cuvintelor, în proporție de 90%, sunt cuvinte cu etimon necunoscut. Ei, acest mediu excepțional academic, care se pare nu se ridică nici la genunchiul broaștei, ne îndeamnă pe noi ne programează pe noi și ne determină să considerăm educația ca o modalitate de integrare în societate și nu o modalitate de evoluție, de dezvoltare, de creștere și de amplificare a valorilor, capacităților, capabilităților, abilităților unui individ. Și în acest... Dar am depășit cele 3 minute, pentru care mă voi opri și pentru că am pregătit o definiție destul de lungă, nu știu ce va spune YouTube-ul în acest sens, despre educație. Imediat, înainte să o spui tu, eu vreau să-i rog pe cei care tocmai au auzit fraza de acum 50 de secunde să o vadă din nou, deci la minutul 18 unde ne aflăm acum, ce a spus Gabriela mai devreme, la minutul 16 de fapt, poate să reia până când se instalează, când începe ceva să ruleze înăuntru, formarea individuală prin autoeducație. Gabriela a făcut a apăsat accelerația pentru cei oameni care își dau seama că de fapt ce primesc din afară este un mecanism care ajută societatea, iar ce caută înăuntru și caută prin cei care caută înăuntru, cum puteți vedea la Gabriela Braniște, este un mijloc autentic de întoarcere la sinele care lucrează pe acest pământ și nu la un mediu social pe care doar pe acela să-l servească. Și acum te rog, da, o să avem noi grijă de YouTube încât să fie permisivă. În esență, descoperind o asemenea idiotia de definiție în dicționarul explicativ al limbii române, știi, eu am un loc undeva în spatele casei unde arunc cărțile, care nu mi-au oferit niciun simțământ. Și acest dicționar explicativ al limbii române merită aruncat în spatele casei. Acolo sunt foarte multe cărți. Este cimitirul. Noi, astăzi, suntem la finalul probării cuvântului. Nu mai suntem capabili să ingurgităm o informație inutilă, pentru că altfel se produce zerorizarea, așa cum explicitează profesorul Grigore Albu Greal când vorbește despre căderea Atlantidei. Zerorizarea. În esență, cerebralul nostru nu mai dispune de spațiu de stocare. De aceea, în acest moment, este imperios necesar să selectăm informația. Revenind la conceptul de educație, găsind o asemenea definiție, care este o gogomanie, deși noi suntem, în esență, prin Getusa, popor de înțelepciune Gogia, 66, care este credința, nu religia, atenție, am gândit să decriptez cuvântul educația cu ajutorul instrumentului genial oferit de profesorul Grigore Albu Greal. Evident, în conformitate cu capacitatea propriului meu cerebral. Și iată ce s-a născut. Educația este conservarea întemeierilor moștenite de la zămislitoarea urmașilor daci. Radacina este educ și prin comparatism de formă senzorială obținem doc, dic, duc și dac, scris cu capa, unde dac este da, c, h, care formează dac și dah.
Dacul este străbunul, pe care toți îl cunoaștem, iar dahul este duhul, cel care îndihuiește, adică înființează. Adeche zămislește viul. Deci educația este tot ce s-a păstrat prin conservare în consoane, care sunt contracții ale uterului de mamăgeie, spre însuflețirea datului, moștinit prin tină de la Tidă din Atlantidă, ca todă pentru noi dotă în pântec de mamă. Și pentru a înțelege un asemenea limbaj, ți-am oferit o imagine realizată de mine cu instrumente rudimentare în PowerPoint, Este pe ecran. da? Care este un ajutor pentru cei care pentru prima dată fac cunoștință cu un astfel de limbaj. Educația este un strat de zămislire și reprezintă tot ceea ce se transmite ca moștenire genetică. Altfel, material din care crește sămânța. Materialul din care se plămădește sămânța este stratul de zămislire, pântecul de născătoare. Educația este prin legea a mamei Geia, ca mater ie, și a mamei femeie, ca plămadă, care începe din pântec, reprezentând materialul din care crește sămânța numită copac și sămânța numită copil. Stratul de zămislire este legea. De aceea vorbim despre duc, care altădată este un dac, da? Prin comparatism, și avem e-duc. Acest e, vocala e, este stratul de zămislire. Stratul de zămislire face legea. Și cu siguranță ești de acord cu mine, pentru că, indiferent de forma seminței, dacă această sămânță nu este așezată în stratul de zămislire, încadrată într-o adăpostitoare, acea sămânță niciodată nu va izvorî. Deci stratul de zămislire este legea pentru ca acea sămânță să fie vie, care este în esență pentru noi, totemic vorbind, sămânța Tatălui Ceresc. Însă Tatăl Ceresc este și adăpostitor în același timp. Dar pentru a înțelege un asemenea concept avem nevoie să începem ușor cu Biserica în involuție a lui Victor Kernebach și apoi să înțelegem bivalența și nu dualitatea. Și, bineînțeles, să oferim o altă imagine a ceea ce reprezintă dogma. Pentru că este dota noastră, însă ne-a fost prezentată într-un mod eronat. Înainte să intrăm în live, mi-ai arătat cartea pe care o aveai în brațe când ai intrat. O poți arăta și altora? Sigur, sigur. Biserica, puțin mai sus, te rog. Mulțumesc. Biserica în involuție. Ok. Acum, evident că e de verificat ceea ce Gabriela propune și vreau să te întreb acest mecanism de autotranquilizare a minții prin care programele conceptuale vedem că lumea spirituală mai ales, ei acceptă tot ceea ce vine fără să mai aibă filtru de judecată. Omul primește și nu mai știe dacă e bine pentru el sau nu e bine pentru el. Pentru că nu mai are o educație corespunzătoare cu un filtru sau un criteriu strașnic venit prin educația sa și acceptă cam ceea ce îi dă viața. Cam totul. Și e bine că el spune că Dumnezeu dă și atunci hai să iau ceea ce este. Și se așterne o liniște și omul așteaptă fără să-și pună semne de întrebare sau fără să caute mai adânc în natura exactă a lucrurilor vieții lui interioare, dar și exterioare, și adorme și mintea lui se agață doar de ceea ce vine, nu ceea ce poate cerceta. La ce nivel de educație se află un astfel de om? Pentru că planeta întreagă, din observațiile pe care le am din extrem de multe țări, omul nu mai caută din el însuși intrinsec să vadă despre ce este vorba, în ce bea, ce mănâncă, ce gândește și ce trăiește cu adevărat. Este o întrebare extrem de complexă și cu un grad destul de mare de generalizare.
Eu am o minte radicală și lucrez cu concretețea, cu experiența concret senzorială. Eu nu lucrez în abstract. De aceea îmi permit să continui definiția pe care, din păcate, nu am finalizat-o și te rog în acest timp să revizuiești întrebarea, pentru că eu îți voi oferi un răspuns de o claritate extraordinară dacă tu îmi adresezi o întrebare clară, coerentă și concretă. Spuneam că stratul de zămislire este legea. Legea tatălui este pântecul de mamă. Asta trebuie să descopere poporul român. Și tot ce se obține prin moștenire se face prin uter, ca unic urmaș al terei. Legea tatălui ceresc este uterul de mamă Geie și legea devine urmașul care pentru noi, ca popor român vorbitor de limbă română, acest urmaș este din ur-mas, adică este un mas, adică este tot ce n-a rămas ca mes în Mesia. Orice prung, orice urmaș este un mas, adică este tot ce n-a rămas și acest rămas, acest prung este Mesia. Orice prung născut în spațiul Carpato-Danubiano-Pontic este un Mesia. Educația începe în pântecul mamei, cu hrană, ca hrană, sub formă de consoane și vocale din care se formează pătul frumos. Educația este tot ce se conservă ca experiență logică și legică în prunc, întreaga moștenire ca logoșii în logos, despre statornicia pe aceste meleaguri. Ce îi se poate transmite urmașului decât istoria de la începuturi pe aceste meleaguri. Educația își definește sensul în duc, din educ, ca dotă. Pruncul este dota, moștenirea genetică ancestrală care ne instituie și ne îndrituiește ca statornicie în acest melegar de veacuri, de la începuturi, ca neamuri și până în vecie. Tot ceea ce constituie educație pentru un prunc este trecutul neamului său. Iar trecutul neamului românesc este mai mult decât înțelegem cu gândirea care este din cuvântul dac. Cu gândirea care trebuie să fie, educ devine stratul de zămislire în care s-a creat urmașul dat de la întemeiere, urmaș care este un d-ac. Iar tot ce s-a dovedit ca dac, ca dat din dac și ca urmaș din educ, este dotă înscrisă cu acul pe răboj. Deci dacul este acul care scrie pe răboj. Iar răbojarea, adică scrierea, pentru că această scriere este genetica noastră, este moștenirea genetică dată dacului. Dacul s-a născut ca rostitor și rostuitor de întâi cuvânt. Deci educația este istoria poporului român, de la Atlantida, altădată Gondwana, ținutul gândirii. Trebuie să mișcăm educația care este spre educația care trebuie să fie. Fiecare prunc român este un mântuitor hrănit cu zicere din zăcământ. Acum însă nu se face zicerea, se face ideologia, se face dogma, că este ea politică, medicală, istorică, lingvistică sau religioasă, și zăcământul, care ar fi trebuit să creeze prin min, ereu, ro, minul, adică euul ca zicere, nu conduce decât la zacere. Poporul român este malad, este bolnav în condițiile în care el, ca tăracie, ar trebui să fie tratament pentru întreaga umanitate. Aceasta este definiția educației pentru poporul român. Aceasta este educația pentru poporul român. Ceea ce oferă dicționarul explicativ al limbii române sau ceea ce oferă sistemul nu este pentru noi.
Este uluitoare sau uluitor acest grad de superficialitate pe care îl întâlnim la foarte mulți dintre contemporanii noștri când stăm de vorbă cu ei. Și ne dăm seama de nivelul de educație al fiecărui individ după cum vorbește și după aia despre ce vorbește. Care ar fi pentru un om care vrea să se apuce de educația, indiferent de vârstă, primii pași? Îți răspund în versurile lui Mihai Eminescu, pentru că întrebarea este excepțională. Noi avem primii pași prin oamenii de geniu. Virtutea pentru dânsii ea nu există, însă vă predică, căci trebuie să fie brațe tari a statelor greoaie care trebuie împinse și trebuiesc luptate războaiele aprinse, căci voi, murind în sânge, ei pot să fie mari. Religia, o frază de dânsi inventată, ca cu a ei putere să vă aplece în jug, căci de-ar lipsi din inim speranța de răsplată, după ce amar munciră-ți mizeri viața toată, ați mai purta o sânda ca vita de la plug? În veci aceleași doruri mascate cu altă haină și în toată omenirea în veci același om, în multe forme apare a vieții crudă taină, pe toți ea îi înșală, la nimeni se distaină, dorinți nemărginite plantând într-un atom. Împărat și proletar. Noi nu avem niciun motiv să căutăm cunoașterea, să căutăm educația, să căutăm învățătura. Ea există în spațiul nostru dintotdeauna. Noi astăzi, adunând firmituri de la masa regelui, am ezot în exod spre Babilon să culegem și să învățăm de la ei. Babilonul a învățat de la Zalmoxis. Și tot ceea ce reprezintă rune în spațiul carpato-danubiano-pontic vorbesc în poveste despre Melchisedec, care este în esență Zalmoxis, și despre cum în peregrinările sale a oferit învățătură lumii. De ce noi astăzi nu mai suntem capabili să ne amintim această forță extraordinară, să reînviem această forță extraordinară zalmoxiană din sufletul nostru și din inima noastră, din genetica noastră? Nu știu. Toată această învățătură pe care spiritualitatea, de exemplu, a cules-o din stranietate, nu este haină pentru noi. Nu va fi niciodată strai, pentru că este un strai străin. Deci, cumva, în esență, și știu că această vorbă a fost rostită, deși nu am urmărit emisiunea cu profesorul Colceag, eu știu, simt și se vede în irisul profesorului că se vede această frază, că România, în esență, astăzi își merită soarta. Într-adevăr, ești în acord cu frecvența pe care el a destăinuit-o și ai perceput-o foarte bine. Pe cât de radicală susții și știu că ești, pe atât de muncitoare sufletește pentru popor ești. Și e o antiteză atât de puternică încât oamenii care apelează la, să zic, învățătura pe care tu o dezgropi, au nevoie de puțin mai mult timp ca sau să fie ajutați, poate prin colocviile pe care le faci, prin anumite mesaje pe care tu le dai, să o ia de la un nivel. Nu știu în ce măsură ai faci tu lucrul ăsta cu ei, însă propunerea pe care eu aș avea pentru cei care văd această emisiune este că Gabriela are un nivel de exprimare a ideilor și a conceptelor pe care ea le cunoaște la un nivel ridicat față de media, populației care noi o ascultăm în media
sau în social media sau în mass media. Și de asta, când cineva face eforturi să fie atent, să fie 200% atent la această emisiune și la aceste cuvinte, atunci încep să facă sau să se prindă, să se agațe de creierul omului și să deducă și să înțeleagă. Așa că un om care doar trece pe aici și se uită și bună, Gabriela, Alexandru, ce mai faceți? Și doar sparge poate niște semințe în timp ce după aia o să se uite pe TikTok, nu este deloc un drum benefic. Însă pentru cine într-adevăr este cu direcția sufletească spre munca interioară, atunci de la Gabriela poate porni o întreagă enciclopedie care o poate descoperi prin canalele pe care ea le are în diverse structuri, pe care o să le prezint imediat. Gabriela, vreau să pun puțin accent pe acest mod de gândire pe care social media îl promovează astăzi, în care omul își pierde atenția foarte repede dacă nu îi dăm ceva, ceea ce vorbeam și înainte de emisiune, dacă nu îi dăm ceva să-i stârnim curiozitatea, să-l facem, să-l prindem în jocul acesta al emisiunii, ceea ce nu asta este intenția, dar într-adevăr, ca să putem să primim oameni care să vizioneze, oameni de calibru intelectual și sufletesc, e nevoie să mai creăm și acest artificiu al dialogului. Și întrebarea ar fi, acest social media de astăzi care propune repede ca omul să-și schimbe atenția de la un film, de la un short, de la un reels la altul, de la o poză la alta, mai poate judeca, mai poate fi atent și mai poate să înțeleagă un fenomen care durează mai mult de a fi înțeles. Voi fi radicală. Te rog. România nu mai există. În ce sens? În niciun sens. Păi în buletin scrie că este. Da, însă ai observat și tu că ceea ce oferă sistemul nu este în conformitate cu adevărul și experiența concret senzorială. Dar oamenii... România nu mai există și România știe asta. În esență, consider că până la un anumit moment poporul român deposedat de bogății, de patrimoniu, de cultură, de limbă, de genetică, de teritorii, de viul din cuvinte și de posedat de viitorul pruncilor. În esență, poporul român și-a deposedat proprii prunci de viitor. Poporul român a furat propriilor prunci viitorul. Însă poporul român a fost ajutat, îndemnat și într-adevăr manipulat să realizeze ce a realizat până acum. Eu mi-am lăsat soarta în mâinile poporului român când a votat la fiecare 4 ani. Dar astăzi ne mai putem lăsa noi soarta și viața în mâinile unui popor care a greșit atât de mult față de el și față de pruncii săi? Ce reprezintă această trădare? Poporul român s-a autosabotat. În esență, poporul român este la capăt. Astăzi se mai pune problema individului de a supraviețui. Însă noi, ca țară, nu mai existăm. În primul rând, suntem o corporație. În primul rând, suntem un înscris pe un certificat, pe un buletin. În Elveția, pentru cine vrea să știe, da. În esență, un virtual. Poporul român nu mai are nevoie de președinți. Poporul român
are nevoie să are ogorul. E muncă grea Poporul aia. român are nevoie, te rog, Este muncă grea, cum și tu vezi că ai grijă de ogor și de o gradă și îți ia mult timp și e mult efort. Însă când omul vrea să vină acasă și să facă un duș, să se uite la un serial pe Netflix și deja are burta de nu-și mai vede organele genitale, nu prea are cum să mai ajungă să-și mai facă ogorul. Nu mai poate să gândească în acel demers. Deci care sunt șansele pentru el să-și refac educația creierului, educația sufletului și educația bunului simț de a-și crește viața în curtea pe care o are? poporul român nu mai are nevoie de președinți. Poporul român nu mai are nevoie de politică. Poporul român trebuie să are ogorul. Atât. Și aceasta este calea, unica. Poporul român trebuie să-și producă hrana. Poporul român trebuie să se elibereze pentru a resimți din nou și a retrăi libertatea. Există o frază, există numeroase fraze în latrina mass media. Acest cuvânt nu este într-atât de grav, pentru că el are ca rădăcină atriumul și atriumul aparține celor statornici. Dar aceasta este o altă discuție. În acest cumul informațional, în această un soi de buruiană informațională, un amestec de informație din mass media, unde se fac afirmații care depășesc orice logică de bun simț. Există o frază care mi-a atras atenția și care sună astfel: piatra de temelie a poporului român este ortodoxia. Fraza nu este greșită, însă nu se mai poate plia pe situația și pe momentul istoric în care se găsește poporul român. Nu. Piatra de temelie a poporului român nu este ortodoxia. În esență, astăzi descoperim că poporul român nici măcar nu are o piatră de temelie. Dacă piatra de temelie a poporului român ar fi ortodoxia, atunci trebuie să știi că ortodoxia este ortul, adică worth. Și el nu poate fi decât dat popei ca moarte. Ortodoxia este o ideologie și orice ideologie devine aberantă pentru o mamă care trebuie să-și hrănească pruncul. Să spunem nu oricărui individ care prezintă și reprezintă o ideologie în aceste momente istorice. Pruncii nu se hrănesc cu ideologii și nici măcar cu vorbe frumoase. Deci ortodoxia este o ideologie care, ca orice ideologie, ne-a condus la înfometare. Noi nu hrănim pruncii cu ideologii. Și este inadmisibil ca în aceste vremuri să lași moștenire o ideologie. Când poporul român astăzi se hrănește cu deșeuri industriale, dar în esență este un mare ideolog. Este un nonsens. Poporul român s-a pierdut. Să ne întoarcem la individ, că individul până la urmă este, el acum este acasă la el și se uită la această emisiune și acest lucru practic și concret pe care tu îl ai în tolba ta de lucruri pe care le faci, ce șanse are el și încotro să o ia și de unde să o ia autoeducația care să-i stârnească virtutea și virtutea să-l facă să fie demn de a fi om? De unde să se apuce? Nu cred că există șansă pentru individul respectiv. Mi-ai adresat o întrebare asemănătoare și în emisiunea anterioară. Ce șanse sunt? Eu înțeleg că tu lucrezi cu speranța, dar să revenim. Să revenim la versurile lui Mihai Eminescu. Da?
Căci de-ar lipsi din inimi speranța de răsplată, după ce amar muncirăți mizeri viața toată, ați mai purta o sânda ca vita de la plug? Eu înțeleg că suntem tentați să lucrăm cu această speranță, dar nu există. Noi căutăm speranță în mântuitori, în autorități, în sistem, în președinți. Noi căutăm speranță în medici, căutăm speranță în filozofi, în ideologiști, în psihologi, dar toate acestea sunt ideologii, iar poporul român este înfometat, este sărăcit și este însetat. Momentul istoric în care ne regăsim este un moment care nu mai oferă indivizilor vreo șansă. Cei care s-au pierdut și vor rămâne în continuare agățați în sistem. Vor avea șansă doar cei care vor fi cu adevărat eroi. Pentru că de murit vom muri. România se va rupe în bucăți. Poporul român va ajunge ca poporul evreu, pentru că, în esență, după ce noi am avut acest picior de plai, această gură de rai, am părăsit-o, căutând abundența, cultura și banul în străinătate. Noi, născuți în această gură de rai, în grădina Maicii Domnului, am plecat nemulțumiți. Ne-a fost greu. Ne-a fost într-atât de greu încât ne-am înstrăinat. Pentru că nu am știut să apreciem, nu am știut să păstrăm pământurile, cultura, limba, tradiția. Pentru că am mers să cerșim la străin și să facem curat în ograda lui, acum ni se va lua acest trai. Și așa cum s-a întâmplat și cu așa numitul popor ales, căruia i s-a promis Canaanul, știi povestea lui Moise, în timpurile 1300 înainte de Hristos, în familia lui Ramses, desemnat și ales să conducă poporul evreu care se găsea în sclavie de 400 de ani în Babilon către pământul promis. Noi am avut acest promis și acest pământ promis și, în esență, prin dota noastră, noi suntem promiși pentru a vindeca umanitatea, însă noi am ales în loc de tratament, trădare. Am părăsit acest teritoriu și, bineînțeles, se va întâmpla cu noi, pentru că istoria se repetă, același lucru care s-a întâmplat și cu poporul evreu. Vom ajunge nomazi, pentru că aceste pământuri pe care noi le-am părăsit, între timp au fost cumpărate și au intrat în posesia altor neamuri. Poporul român trebuie să-și asume deciziile pe care, prin anumiți indivizi, le-a luat în ultimii 40 de ani. Nu există nicio șansă. Vom muri ca lași, ca sclavi, cei care într-adevăr se vor supune sistemului, iar cei care într-adevăr vor simți strigătul din interiorul lor, vor muri eroi, pentru că demnitatea este ultima și unica redută care ne-a rămas. Am pierdut moștenirea pentru pruncii noștri. Noi n-am pierdut pământurile din România. Noi n-am pierdut apele și pădurile din România. Noi n-am pierdut tezaurul. Noi am pierdut moștenirea, dota pruncilor noștri. Noi am vândut deja ce era ca dotă, ca moștenire pentru pruncii noștri. Noi am vândut viitorul.
În consecință, nu există nicio șansă pentru cel care vine de la serviciu și se așează pe canapea și privește această emisiune. Cu siguranță nu o va privi, pentru că sunt puțini. Au mai rămas doar 144.000. Nu este nicio șansă. Care sunt procesele care adorm mintea găsite în media, în gastronomia și în educație de astăzi? Îți voi spune o poveste. Piatra de temelie a oricărui popor este limba. Limba dovedește stăpânirea pe meleagurile respective. Cu limba de cuvânt viu se face legea. Iar legea, atenție, este un mânt care devine pentru omul liber pământ, care devine pentru omul înțelept mântuire și care devine pentru românul sclav mormânt. Mântuirea este prin a mântui un hir cu har de la parențiu ca părinți de urmași născut spre dumirire. Pentru că noi suntem un popor de Dumnezei, adică de Dumnezei care se dumiresc. Ceea ce facem noi în această emisiune, ceea ce se întâmplă în acest moment cu poporul român, este un proces temeinic, sistematic de dumirire. Ceea ce rămâne de făcut celui care se așează pe canapea venind de la serviciu și care privește această emisiune, este să se dumirească. Să înceapă, într-adevăr, să-și adreseze aceste întrebări. Despre ce este vorba? Ce se întâmplă cu noi? Aceasta este istoria care este? Unde este istoria care trebuie să fie? Aceasta este normalitatea. Cine ne-a implementat că aceasta este normalitatea? Să trăiești la etajul 14. Unde este pământul tău? Care este moștenirea pentru pruncul tău? La etajul 14. Ce reprezintă? Țara. Țara este compusă din țărani. Omul care stă la etajul 14, cine este? Deci, mântuirea despre care se vorbește, sau mai bine spus, se pălăvrăgește în spiritualitatea din spațiul Carpato-Danubiano-Pontic. Mare durere, mare necaz, mare rană, marele nimic, spiritualitatea din spațiul Carpato-Danubiano-Pontic din ultimii 40 de ani. Una dintre cele mai teribile păcăleli cu care și pentru care românul nu numai că a plătit cu energia sa, cu materie, cu timp, dar în timp ce el s-a preocupat de această cultură, de această spiritualitate străină, și-a uitat propria sorginte, propria cultură, propria medicină, propria limbă. Deci, mântuirea este adevărul. Și din român răsare mântuitorul. Atâta vreme a mânat. Și astfel, adevărul devine unicul liant care ne întovărășește. Cu adevărat, tovărășia nu se realizează decât în numele adevărului. De aceea cel care stă pe canapea și care vizionează această emisiune are un prim gând, acela de a se dumiri asupra a ceea ce reprezintă normalitatea care este și normalitatea care trebuie să fie. Iar cea de-a doua etapă este de a se întovărăși în numele adevărului. Pentru că noi, ca getitori din geți, zicere, această tovărășie este o toveresia. Deci pasul 2 pentru cel care se află în fața televizorului este să se întovărășească cu cei care rostesc adevărul. Întovărășirea noastră, unirea noastră ne va conduce la eliberare și libertate. Iar fraza extraordinară în Traco Getodacă este Itios Veresia, Ilios Veresia. Aceasta este piatra de temelie a poporului român,
care se traduce ție adevărul, celorlalți tovărășia în numele adevărului. Pentru că, în esență, tovărășia este un genitiv care arată apartenența la adevăr. Poporul român nu are nevoie de președinți, poporul român are nevoie să are ogorul, să se adune în comunități, să constituie și să se îndriduiască de la sine putere, prin sfatul înțelepților, prin sfatul bătrânilor, prin sfatul zababelor, să se administreze singur ca tovărășie în numele adevărului. Primul pas pentru cel care astăzi șade liniștit pe canapea este să înceapă să are ogorul și să producă hrană, adevărată hrană, pentru pruncii săi și a celorlalți. Și a celorlalți. Deci, numai în tovărășie vom reuși. Va pentru care pruncii mei sunt și pruncii tăi. Și toți ceilalți sunt pruncii noștri. Ai descris... Deci piatra de temelie a poporului român nu este ortodoxia. Piatra de temelie este Ilios Veresia. Să construim comunități, nu avem nevoie de președinți, nu avem nevoie decât de noi să ne sfătuim și să decidem pentru noi. Educația, hrana, medicina. Resurse, să ne recuperăm pământurile. Deci pasul 3, pentru cel care se află în fața micului ecran, este să cumpere pământ. Să răscumpere ceea ce, cu acordul lui, a vândut și s-a vândut de-a lungul timpului. Deci noi, în acest moment, ca popor, trebuie să ne răscumpărăm greșelile pe care le-am făcut de-a lungul timpului. Tu ai descris foarte... și am avut așa o stare de amintire mai mult, că în trecut mi-aduc aminte că bătrânii satului, ăia mai înțelepți din fundul satului, unde mergeau copiii când erau la sat și erau lăsați, înainte să fie școlile, înainte să fie făcute drumurile către sate, oamenii nu aveau acces la așa multe magazine sau școli, și bătrânii, cei mai înțelepți din sat, erau profesorii cei mai experimentați, iar de acolo se nășteau niște virtuți, niște legi ale bunului simț, niște leacuri băbești și cum să-ți menții viața fără să trebuiască să depinzi de cineva mai înalt decât tine, ci omul să-și procure singur hrana, să-și mijlocească gândurile și să-și întărească duhul și să-și facă sufletul puternic și să aibă un stil de viață natural, fără să mai fie pervertit și trivializat de atât de multe mecanisme de deselenire sau de dezenergizare, cum sunt astăzi în lumea contemporană. Și aici vreau să ajung, pentru că observăm cu toții că mintea începe să fie încețoșată din cauza nu doar a programelor sociale și educaționale, cât și din cauza hranei, care nu mai permite legăturilor neuronale să fie active, să fie zdravene, și creierul are mai puțină putere de memorializare, de memorie. Și nu știm ce să luăm ca să o refacem. Și mă gândeam să ne aduci puțină lumină în privința acestui proces de refacere a funcțiilor cerebrale pentru a putea să-l folosim pe acest creier în virtutea în care el a fost făcut să fie. Ai specificat în prezentare o idee excepțională de care, bineînțeles, mă voi lega, la care voi adăuga răspunsul la întrebarea pe care tocmai mi-ai adresat-o, referitoare la mediul în care eu trăiesc, acest mediu cupric, care este în esență totul pentru ființa umană. Iată, citez din unul dintre cele mai importante documente care sunt, în esență, patrimoniul poporului român, Știința despre suflet și trup de la Treacogeto Daci. Omul nu este mai mult decât mineralele organice din care s-a alcătuit. Ființa humană are capacitățile mineralelor din care s-a format
și comunică în totalitatea geometrală a spectrului mineralier după principiul eului trupesc. El însuși un lucrător minier în evoluția vorbirii. În zăcământ, embrionul întemeiat de la dumirirea asupra făcătoarei prinsă în înfigere cu dumirirea asupra cadrului de însăși întrupare dată de dumirire, este zacerea, dar și zicerea. Acest român este un minier în care se adăpostesc embrioanele, roca fecundată cu embrion de metal. Deci, în esență, noi fiind romini, suntem minerale. Acesta este numele nostru. La noi există mintia și prima minte s-a creat aici. Acesta este și motivul pentru care Rama, care în esență a dat numele României, Ramaniei, a ales spațiul Carpato-Danubiano-Pontic, acest Carpat care în esență este patul mineralelor. Deci omul, trăind în simbioză cu mediul său și hrănindu-se cu aceste minerale organice, se hrănește cu har. Închei paranteza și revin la întrebarea ta. Te rog să repeți întrebarea, nu de altfel, dar am depășit cele 3 minute și... Întrebarea era cum se poate reface structura creierului încât să fie capabil de memorie, de înțelegere și de drum spre virtute. Practic. Nu există o rețetă. În esență, omul a pierdut de-a lungul timpului genetica și capabilitățile mentale. Spuneam în definiția educației că fiecare prunc care se naște în spațiul Carpato-Danubiano-Pontic este un urmas, adică un mas, adică un mesia. Tocmai datorită faptului că este un făt frumos. Pentru că acest făt este un pat, în esență, prin explicitare tracogetodacă. Patul, adică stratul de zămislire, Carpatul acesta, noi ne-am creat din metale. Noi suntem, în esență, constituiți din acești electroliți, care sunt esența viului, și omul, revenind, îmbrățișând mediul, are șansa de a se reconstrui. De aceea hrana și aratul ogorului, creșterea animalelor, prepararea apei, culesul izvoarelor, culesul fructelor ancestrale din Carpat, toate acestea reprezintă în esență medii de tratare și modalități terapeutice. Hrana trebuie să ne fie medicament. Și acest medicament este un mediu. Mediul creează med-icina. În consecință, înțelegem că întoarcerea noastră la glie, pentru că în esență noi suntem glieri și acesta este glasul nostru, aceasta este cunoașterea noastră, tot ceea ce reprezintă patrimoniul nostru. În esență, rominul este cel care ar fi trebuit în istoria care trebuia să fie, să ofere umanității tratamentul. Pentru că istoria se repetă și noi astăzi suntem la finalul probării cuvântului. Suntem în același moment în care se afla Atlantida, pentru care ne vom destrăma.
pentru ca această resetare să conducă la crearea unei noi structuri. Cu siguranță ființa umană va fi din ce în ce mai rară, însă noi nu vom dispărea ca specie, așa cum nu am dispărut niciodată. Ca noi să păstrăm cât mai vie această geometrie divină a ființei care suntem, avem nevoie să regăsim spațiul, mediul, natura, pentru că, în esență, natura este mediul de creație. Nu există creație în afara mediului său. Când vorbim despre Dumnezeu, pentru că noi suntem ideologi, pentru că am devenit însetați de totem, am devenit sacerdoți, am devenit depozitari de sacru, ne-am înzeit, care este în esență o maladie. Noi trebuie să ieșim din această maladie. Pentru că tot ce ne interesează pe noi astăzi este să fim oameni. Și singurul atribut care va permite ființei umane să evolueze și să pășească pe calea viitorului este omenia și nu înzeirea. Înzeirea nu reprezintă altceva decât o ideologie pentru ca cei puternici să-i poată conduce pe cei slabi. De aceea omul de astăzi din spațiul Carpato-Danubiano-Pontic a devenit ideolog, a devenit sfătos, prima marcă a prostiei, a devenit terapeut, a devenit guru, când în esență nu el, prin el în sine, ci prin mediul său. Mediul este cel care conferă românului capacitatea de a fi tratament pentru umanitate. Pentru că acest spațiu, Carpato-Danubiano-Pontic, este spațiul care deține cele mai rare metale de pe pământ. Când într-o întâlnire viitoare vom discuta despre Zalmoxis și despre cele 383 de elemente chimice, vom descoperi că cu stipoare că ceea ce ne-a fost oferit prin tabelul lui Mendeleev nu este altceva decât o spoială și o informație trunchiată. Ne vom deschide către o cunoaștere de o importanță colosală. Există un element chimic, de exemplu, în tabelul lui Zalmoxis, care se numește domntintendiu. Și fiecare metal comportă, în esență, o structură lingvistică. Pentru că, în esență, cuvântul s-a creat din metal. Noi suntem structuri metalice și este tot ce s-a putut realiza din Pangea, ținutul anorganic, este Gea, ținutul organic, viul. În esență, noi suntem metale vii, organice și cuvântătoare. Cred că am depășit cu mult cele 3 minute. Gabriela, permite-mi, te rog, că știu că săracii greci s-au chinuit vreo 1000 de ani să învețe pe oameni retorica, ceea ce tu ți-ai însușit-o probabil prin literatura pe care tu ai citit-o de când erai copil mic și pe care ți-ai perfecționat-o. Nu, hai să spun o poveste. Hai să spun o poveste. Nu resping ideea ta, dar dacă nu aș fi spus nu, atunci nu ar fi fost posibilă această poveste. Eu sunt creator de morfosofie. Mai exact? Acesta este un concept pe care îl propun din 2017, dar pe care nu-l aude nimeni.
Tocmai pentru că nu este cunoscut. Um, Să spunem că am avut un vis. Noi suntem un popor de channeleri, deveniți recent. Pentru că ne-am pierdut originalitatea și tot ce ne-a rămas a fost să copiem pe alții, dar nu avem nevoie. Ce Te referi la ținem noi mesager? ca popor, ce deținem noi ca popor este unic. De aceea nu pot exprima termenul de channeling. Dar ca să știe Pentru că oamenii nu, ce înseamnă, că nu e clar pentru ei, înseamnă un fel de mesager care primește niște date informaționale în creierul său și le decodifică și după... nu le primește. Această chestiune este aberantă. Această chestiune de canal, de entitate care primește... Noi toți suntem entități, pentru că altfel nu am fi identități. Deci, în esență, nu vorbim despre vreo entitate, nu vorbim despre sfere înalte. Acestea sunt învățături care aparțin unor oameni puternici pentru a stăpâni oameni mai puțin puternici. Nu. Nu este o chestiune. Toate dimensiunile sunt, în esență, aici. Nu vorbim despre o transmisie. Nu vorbim că cineva de undeva, dintr-un alt colț, o entitate superioară, uh, îmi comunică, da? Nu, nu, eu nu sunt posedată. Pentru că această idee de channeling nu reprezintă altceva decât un concept învechit, pur religios, de posesie, pe care eu l-am decriptat cu mult înainte, da? Când am studiat-o pe Ioana Dark. Nu sunt o posesie, nu. Cineva îmi dictează și eu mecanic scriu și cineva gândește și îmi transmite această informație deja gândită. Nu. Dacă există acest concept de channeling, ne depărtăm de subiectul emisiunii și cu toate acestea nu ne depărtăm deloc. Cât ne depărtăm de infinit, cu atât, Ne apropiem de atât el. ne apropiem. Da. Această chestiune de channeling este plauzibilă doar în condițiile în care tu te afli în channeling cu tine în diferite manifestări. Pentru că tot ceea ce noi suntem este memorie. Noi suntem depozitari de memorie. Noi suntem creați din metale tocmai pentru a înregistra memorie. Noi suntem creați din apă și, atenție, metalul este o formă a apei. Vom vorbi despre toate acestea în colocviul din 17 noiembrie. În esență, suntem 99%, 99,1% la nivel molecular, suntem apă. Tocmai pentru că este structura unică de memorie organică. Deci, noi, în esență, suntem depozitari de memorie. Suntem structuri cerebral în care se înmagazinează experiență concretă legică. Și există diferite stadii ale memoriei. Și în diferite stadii ale memoriei ne regăsim noi, ca manifestări, ca povești, ca trezie, ca nivel de conștiință. De aceea, dacă vorbim despre conceptul de channeling, vorbim din perspectiva în care eu sunt un channeling cu mine din trecut și cu mine din viitor. Pentru că tot ceea ce se urmărește, și cred că deja am discutat despre acest concept, nu neapărat pentru că l-ar fi propus Frank Herbert, sub nicio formă. Mi-ai citit gândul. Mulțumesc. În Bene Gesserit. Te rog. Mi-ai citit gândul. Exact la asta mă gândeam cu 2 secunde înainte să-l spui. Te rog, continuă. Nu neapărat, pentru că acest concept a fost prezentat și întreaga operă a lui Frank Herbert abordează acest subiect. Nu este vorba doar despre o simplă poveste. Acesta este, în esență, scopul final din totdeauna întotdeauna al umanității. Crearea unei punți între trecut și viitor. Ori, în esență, acest concept
trebuie decriptat dintr-un punct care se numește punctul zero. Pentru că tot ceea ce există ca reprezentare numenonumerică este zero. Este unica cifră. Tot ceea ce există în trecut este n-1 și tot ceea ce există în viitor este n+1. Însă toate aceste manifestări, care sunt n+1, adică infinit plus 1 și respectiv infinit minus 1, sunt proprietăți ale lui 0. De aceea vorbim despre punctul 0 și oriunde se mișcă acest punct, el se mișcă în el însuși, pentru că oriunde se mișcă, se află în același punct. Și din acest moment, din această explicațiune care este în sine o aberație în abstract, este o aberație în abstract. Însă mintea umană, construită astfel ca cerebral, neurolingvistic, nu are alt punct de susținere. De aceea vom porni de la punctul 0 și pentru noi punctul 0 este Dumnezeu. Iar Dumnezeu s-a creat din El însuși, pentru că în esență logica umană nu reușește să meargă mai departe de această înțelegere. De aceea vom spune că Dumnezeu s-a creat din El însuși și că Dumnezeu este în afara timpului și spațiului. Însă într-o zi Dumnezeu, da, se contemplă pe sine și atunci în această contemplare se creează o oglindire și în această oglindire se creează timp, spațiu, distanță, densitate, credință, etc. Deci, dacă există o idee de channeling, această idee de channeling presupune o comunicare cu tine însuți din trecut și din viitor. Și morfosofia este o comunicare cu mine din trecut. Un trecut extrem de îndepărtat, când imaginile, pentru că se creează imagini, da? Categoric se creează imagini. Din punctul 0 întotdeauna se creează imagine, pentru că tot ce se poate obține din punctul 0 este o imagine. Pentru că, în esență, când Dumnezeu se contemplă pe sine, atunci se obține o imagine. Și aceasta este simbolistica oglinzii, pe care o regăsim în clasele superioare, de altfel clasele care conduc clasele inferioare. Este ceea ce și Frank Herbert, mi-aduc aminte că într-o zi mi-ai spus, când te-am întrebat care este cartea ta preferată, mi-ai spus de Dune. Carte pe care după aia m-am apucat să o citesc și văzând și cele două filme scoase, unul anul acesta și unul acum vreo 7-8 ani, am realizat cât de important a fost munca acestui Frank Herbert în 1960. A murit în 65, parcă în mod bizar, la 60 ceva de ani de cancer pulmonar, ceea ce nu dădea semne. Dar după ce a scris această capodoperă, însuși cel care a făcut Star Wars, George Lucas, a copiat ideile lui Frank Herbert din Dune și le-a pus la un nivel cu relațiile pe care le-a avut el la Hollywood și a creat Star Wars ca un plan de educație pentru cei care vor să înțeleagă prin SF niște lucruri adevărate despre cosmos și despre oameni. Ceea ce Frank Herbert a făcut în mod magistral a fost că a dat mult mai simplist aceste sfaturi înțelepte de mii de ani într-o poveste ezoterică, într-un SF halucinant pentru cine vrea să-și adâncească nu doar cultura generală, cât și nivelul de înțelegere. Gabriela știu că și-a făcut foarte bine termene, nu doar pentru că are o retorică de nota 10, pe care n-am învățat-o la Grecia, am învățat-o, cum spune ea, prin conectarea cu ea însăți. Cunoaștem faptul că accesează această tainică posibilitate pentru om să învețe să vorbească coerent cum o face ea, ceea ce în retorică se învăța aproximativ 500-800 de ani în Grecia antică și pe care foarte puțini aveau iscusința să o facă așa cum o face Gabriela astăzi, pentru care dacă tu ai fi politician și ai candida la ceea ce se numește șef de trib, te-aș vota cu 2 ștampile, nu doar una, pentru că ai și darul muncii și la capre, și la ogori, și la ograde, și la câini, și la rațe.
Dar ai și darul retoricii, cât ai și darul înțelegerii și științei, ceea ce înseamnă că ai aproape toate lucrurile integrate în tine însăți în folosul ființelor care te cunosc. Și pentru asta vreau să-ți mulțumesc că faci aceste lucruri pentru mine de asemenea, pentru oameni, pentru țară, și să știi că această speranță pe care eu o am vine și de la tine. Pentru că și tu faci asta chiar dacă nu o afirmi, chiar dacă nu te agăți de ea în plan fonoarticulator, cum știu foarte bine că stai bine, ci dinăuntrul tău se simte și se vede de la o poștă. Așadar, întorcându-ne la subiectul nostru gigantic, mintea adormită versus mintea trezită, care sunt specificațiile fiecăreia dintre ele? Istoria națională e știința cea mai temeinică pentru întărirea conștiinței de neam, e cea mai în măsură să lege și mai mult solidaritatea dintre azi și ieri, dintre trecut și prezent, să adâncească în sufletele noastre cultul strămoșilor pe care se sprijină tăria și mărirea unei patrii. Eugen Lovinescu, Istoria literaturii române contemporane. România a murit. Însă, din această moarte se va naște Eden Tracia. Mai sunt într-atât de puține minți trezite în România, încât am impresia că este noapte permanent. În primul rând, românul astăzi este bolnav. El trebuie să regăsească materialul necesar și instrumentarul pentru ca pruncul său să nu se îmbolnăvească mai mult. Trebuie să se sacrifice pentru pruncul său. Deși se spune că am fost generații de sacrificiu, până acum sacrificiul nu a fost experimentat de poporul român. De-abia de acum poporul va simți cu adevărat ce reprezintă sacrificiul. Este lipsit de orice etică acest mod al meu de a mă exprima, oarecum împotriva poporului român. Niciun om care ar dori să candideze la președinție nu ar face o asemenea greșeală, care este în esență fatală pentru el. Însă sunt două aspecte. În primul și în primul rând, poporul român este un popor ucigaș. Pentru că cei care au ucis oameni în timpul pandemiei sunt români. Sunt români care au ucis alți români. Pe baza unei ideologii. Și acesta este doar un exemplu. Și punctul 2. În acest moment, poporul român trebuie să revină la comun. Trebuie să uite pentru un moment înzeirea, care se pare nu i-a adus nimic, și să revină la comun, în sensul în care noi avem nevoie de tot ceea ce reprezintă forță de muncă, forță de acțiune, forță de întreprindere, forță de gândire, pentru a
crea din acest spațiu pierdut un spațiu prielnic pentru copiii noștri. Este nevoie ca oamenii să revină la ceea ce, ca ideologie, atenție, s-a numit altădată comunism. Însă comunismul, pentru că acest sufix ism, da? Care se găsește în numeroase alte cuvinte, nu reprezintă altceva decât formula, sintagma pentru a crea un cuvânt, da? O ideologie, o tendință. Însă nu vorbesc despre comunism, ci despre comun. Vorbesc despre comunitate. De aceea noi nu mai avem nevoie de conducători. Noi avem nevoie de sfatul bătrânilor, noi avem nevoie să fim în comunitate. Avem nevoie să resimțim această egalitate. Este singura modalitate prin care cu adevărat românului îi va zbura, deci se va elibera de această tendință de înzeire care nu conduce decât la sclavie. Omul care se înzeiește astăzi prin politică, omul care se înzeiește astăzi prin spiritualitate, omul care se înzeiește astăzi prin medicină. Nu este el un zeu, acel medic care ne propune nouă să consumăm fibre pentru sănătatea colonului? Când în esență colonul nu are, deschizând o paranteză, decât două abilități. Aceea de a absorbi și de a elimina apa și de a absorbi și de a elimina sarea. Ca medic ești înzeit, dar oferi moarte prin ceea ce numești tu medicină. Același lucru se întâmplă în spiritualitate. Același lucru se întâmplă în politică. Noi nu avem nevoie de președinți care să muncească pentru noi. Noi nu avem nevoie de conducători care să muncească pentru noi. Noi nu mai avem nevoie de mântuitori care să ne mântuiască și să ne salveze. Nu. Poporul român trebuie să are ogorul. Adică la muncă, popor român. Asta este ideea. Nu avem nevoie de președinți. Nu avem nevoie de cineva care să-și asume responsabilitatea hranei noastre. Omul care stă astăzi pe canapea, despre care vorbește acest individ extraordinar, da? Care în esență s-a interpus între noi în această emisiune, acest individ care stă pe canapea și privește după o zi de muncă această emisiune. Ce caută acolo? De ce nu este pe câmp să are ogorul? De ce nu este pe dealuri cu animalele? Unde este bogăția sa? Unde este hrana sa? Unde este experiența sa? Ce muncește el? Muncește pentru el? Nu. Muncește să întrețină un sistem. Ei, dacă muncești ca să întreții un sistem, atunci trebuie să te supui acolo. În ziua în care poporul român va munci doar pentru el, și în mod special, această muncă începe cu producerea hranei. Din acel moment, poporul român va începe să facă primul pas către eliberare și libertate, către vindecare și către recăpătarea statorniciei sale. Acest individ care stă pe canapea este un individ care și-a pierdut cu desăvârșire orice formă de luciditate. Eu îmi permit să port acest dialog de o oră și jumătate cu tine, pentru că astăzi am arat ogorul. Astăzi am hrănit caprele. Am obținut hrană. Eu sunt producător de hrană. Și dacă mâine și tu vei fi, și dacă mâine și cel de pe canapea va fi, atunci noi nu mai avem nevoie de ideologii, nu mai avem nevoie de președinți, nu mai avem nevoie de salvatori, nu mai avem nevoie de autorități. Nu vom mai avea nevoie de nici un fel de injecție. Nu vom mai avea nevoie de medicină.
Nu vom mai avea nevoie de ideologie. Nu vom mai fi înfometați, suferinți, nu vom mai avea nevoie nici măcar de acești terapeuți energetici, care nu sunt altceva decât șarlatani. Pentru că tot ceea ce există ca structură subtilă, corpuri subtile, reprezintă forme ale apei. Deci, în esență, singura cale, singura modalitate este ca poporul român să se constituie, să se instituie și să muncească în comun pentru binele său, al tuturor prezenți în comunitatea respectivă. Când poporul român va înțelege că ceea ce este al său este al celorlalți din comunitate, că noi toți muncim acest ogor și ne hrănim împreună. Într-adevăr, pe acest melegar, în acest melegar, se va institui Edentracia. Până atunci, doar visăm, așa cum de altfel visează orice sclav. Pentru că tot ce a rămas sclavului este să șadă pe canapea și să asculte ideologia altora și, bineînțeles, să viseze că este o autoritate. Această înzeire pe care orice om a resimțit-o. Îți amintești în timpul pandemiei, este un exemplu pe care mi l-a oferit mama mea, pentru că are un mod de a observa lumea diferit de al meu și bineînțeles că oferindu-mi un punct de sprijin în această direcție și privind, am descoperit un lucru absolut stupefiant. Individul care este, da, ușier, care este responsabil cu protecția sau cu bunul mers în interiorul unui supermarșe. De altfel, ușierul, da, care are locul său bine plasat în această societate, în acest sistem, este un simplu ușier. Pentru mine este Dumnezeu, este Dumnealui Zeul. Dar pentru societate și, da, prin educația sa și prin încadrarea sa socială, el este un simplu ușier. Eu îl tratez astfel pentru că societatea îmi permite asta. În afara socialului, el este Dumnezeu ca și mine, care muncim în comun la construcția și reconstrucția noastră, fiecăruia dintre noi. Ei, acel ușier, da, acel nei ca nimeni, în esență, că nu poți să ai o astfel de meserie în viață, să stai pe canapea și să stai paznic la ușă, da? Decât dacă într-adevăr ai probleme, da? Deci, acesta este sistemul și modul în care omul a acceptat sistemul. Ei, acel ușier s-a înzeit în timpul așa numitei pandemii. El s-a înzeit, a devenit zeu. El era cel care decidea dacă tu ai febră sau nu și dacă poți intra în instituția respectivă sau nu. Iată. Deci, în esență, în societate și marșând pe o astfel de educație, orice om s-a înzeit, orice om a devenit vedetă dintr-un singur click. Deci cumva această înzeire pe care noi o denumim democrație nu ne-a condus decât către destabilizarea noastră ca ființă umană. Și, evident, ne va conduce către moarte. La toate nivelurile sale, pentru că și moartea are nivelurile sale. Dragi prieteni, vreau să vă amintesc faptul că pe Apusenii de Poveste vă arătă chiar în această secundă, găsiți apuseniidepoveste.ro, un site pe care Gabriela Braniștel are ca formă de acces la cursurile pe care ea le face. Le găsiți aici în dreapta sus, la Akasha Academy și celelalte colocvii. Aveți șansa să vă înscrieți pentru că mai sunt mai multe
evenimente din 10 și din 24 noiembrie pe care le puteți accesa acum aici, cât și de asemenea pe YouTube. Dacă căutați Gabriela Bran niște Pusenii de poveste, veți găsi niște videouri foarte bune și din viața ei, pentru că trăiește într-un mediu natural, după cum ați văzut, cât și din viața interioară, mai multe meditații și mai multe înțelegeri și deducții pe care Gabriela le-a avut în decursul vieții sale. Iar dacă tot intrați, abonați-vă, pentru că veți fi la curent cu ceea ce Gabriela face. De asemenea, are și încă 2 linkuri de Telegram pe care le găsiți aici, la descrierea canalului de YouTube. Sunt 2 linkuri, fiecare are informații diferite, cum de altfel veți descoperi voi singuri. Așadar, Gabriela, știu că tu și mai mult decât o enciclopedie în privința științei și în privința verificărilor și cercetărilor tale, ca ultim lucru pentru această seară, educația în masă ca mediu hipnotic, pentru că oamenii au decăzut în foarte multe funcții interne și apropiați de noștri chiar, care și-au pierdut acest bun simț față de ei înșiși, ne poți propune și te invităm, să spun, 5 lucruri pe care un om să le facă să iasă din această minte adormită, din această educație în masă și să-și optimizeze el propria educație și cu ce să înceapă prin 5 lucruri practice. Da. Dacă e cu putință. Sunt în dificultate în acest moment, deși mi-ai adresat o întrebare concretă, așa cum de altfel ți-am cerut în momentul în care ai făcut lucrul acesta, deja m-ai pus în dificultate. 1. Oamenii, deși afirmația este extrem de radical, da? Cu ghilimele de rigoare. Deci, oamenii trebuie să redescopere mediul. Oamenii trebuie să reconstruiască mediul. Oamenii trebuie să părăsească orașele și să reconstruiască aceste medii dintr-o perspectivă diferită, dintr-o perspectivă paleoparaantropologică. Oamenii trebuie să părăsească cu regret sistemul. Să își producă hrana și să își educe pruncii. Oamenii trebuie să își construiască propriile școli, să ofere o învățătură cu adevărat folositoare unui copil. Oamenii trebuie să recalculeze și să extragă rădăcina pătrată din acest sistem. Oamenii trebuie să dizolve sistemul prin toate aceste modalități care nu reprezintă altceva decât nesupunerea la sistem. Paradoxul este, de ce omul este supus sistemului? Omul trebuie să descopere motivul pentru care el este supus sistemului. Pentru că, în esență, omul simte frica, simte teama că în afara sistemului, deși paradoxal există și acest spațiu care se numește în afara sistemului. Aici este paradoxul.
Există alternativă pentru această ființă care trăiește în sistem, această entitate care se numește cetățean. Există o alternativă. Această alternativă există, este reală. Sunt oameni care trăiesc efectiv în afara sistemului. Sunt oameni care s-au constituit în comunități, sunt oameni care au părăsit orașele, au părăsit sistemul și și-au construit, reconstruit propria viață. Deci, cu toate că sunt exemple, că există această alternativă, că există în sine acest concept, în afara sistemului, cu toate acestea, omul resimte o teamă. Nu despre teamă este vorba. Nu, cu siguranță. Nu despre frică este vorba. Este în esență o hipnoză. Este în esență un drogai. Omul este drogat cu traiul bun. Această tragedie care a venit odată cu Traian, pentru că în esență Traianul care a cucerit, nu a cucerit prin luptă. Dacia nu a fost cucerită prin luptă, pentru că dacii erau colosali, erau coloși în timp ce erau colosali. Nu. Traian, Roma, a cucerit Dacia oferind traiul bun, oferind comoditatea, oferind evoluția, modernitatea. Și evident că aceeași poveste s-a întâmplat și în Atlantida. Acest trai bun, această comoditate nu a condus în altă direcție decât la comoție. Omul de astăzi, personajul, participant cu noi la emisiune, fârtatele nostru care stă în fața micului ecran la televizor, este îngrozit de pierderea acestui trai bun și el privește, pentru că nu știu dacă ai observat, dar cele mai multe vizualizări sunt obținute de filmele care prezintă viața de la țară. Adică viața omului întreprinzător. Există acum o categorie de oameni, pentru că trebuie să multiplici acest individ care stă pe canapea, trebuie multiplicat la infinit. Da? Și acești indivizi privesc, da, o mână de indivizi care muncesc. Pentru că omul modern nu mai muncește. Omul modern s-a instituționalizat și sistemul lucrează pentru el, pentru că, în esență, sistemul îi produce hrana. Pentru că cel mai mare efort este producerea hranei. Este un efort susținut și constant. Deci, nu există sfârșit de săptămână, nu există sărbători pentru omul care își produce hrana. Deci, cu adevărat, trebuie să fii zeu pentru a susține un astfel de mod de viață. Deci, omul care stă pe canapea este omul, în primul rând, omul care nu-și produce hrana. Deci, acesta este primul pas. Nu știu care sunt următorii 5. 4. Deci, este că de aici, din acest punct al producerii hranei, omul își va deschide un orizont pe care nici măcar nu îl întrezărea. Totul se va deschide de aici. Ai spus de conexiunea cu natura și apropierea omului de ogorul său pe care îl are de întreținut. 2 ar fi gândirea că își poate autosusține viața fără să mai depindă de forțele sistemului. 3. De aici totul se deschide. În primul rând, omul are nevoie să reconstruiască, totul trebuie reconstruit în România.
în el În însuși. momentul în care omul devine producător de hrană, din acel moment va deveni liber. Iar această libertate îi va oferi posibilitatea să instituie legea în conformitate cu natura. De aceea totul în natură este veșnic. Pentru că se lucrează în natură într-o singură tură. Asta înseamnă natură, o singură tură de născătoare. Asta înseamnă că eu sunt în conformitate cu legile naturale. În momentul în care omul produce, trăiește în conformitate cu legile naturale, adică într-o tură de născătoare, de aici totul se creează. Se creează în esență acumularea. Pentru că decalajul dintre țăran și omul care trăiește la oraș sau omul modern este că țăranul acumulează, iar omul modern se ajunge. Acumularea se face după legile naturii. Asta înseamnă că într-un an de zile se naște un singur ieduț pentru mine. De la căprița Speranța. O căpriță se numește Speranța. Deci la căprița Speranța, un ieduț, cel mult doi, se nasc pe an. Asta înseamnă o tură de născătoare. Ceea ce înseamnă că eu mă voi hrăni, voi construi și voi prelucra, voi delimita, voi modela acest mediu în conformitate cu această lege, prin acumulare. Această lege a acumulării, care în esență este legea naturii, reprezintă comunul și comunitatea. Numai astfel se poate crea o comunitate, prin acumulare. Acumularea înseamnă că este în favoarea noastră a tuturora. Pe când ajungerea omului modern înseamnă ajungerea sa, proprie și personală, în detrimentul celorlalți. Pentru că există un balans, un echilibru în această structură energetică pe care noi o denumim Terra. Și acest balans se păstrează doar în sine în procesul de acumulare, adică în procesul natural. Pentru că acel pom va face o singură dată fructe pe an și eu voi consuma o singură dată. De aceea este foarte important, din punct de vedere paleopaleoantropologic, să consumăm fructe de sezon și doar în sezonul lor. Aceasta este legea. Și iată, din legea naturii se creează prima lege a sănătății. Pe când omul modern de astăzi, având la dispoziție tehnologie, va produce o infinitate de fructe, pe care pomul meu le produce o singură dată pe an. Și va consuma de o infinitate de ori mai mult, ceea ce conduce la boală, la demență, la maladie. Și bineînțeles că omul care trăiește separat de natură, trăiește separat de incidența acestor legi. Însă atenție, ceea ce se produce la mine într-o singură tură de născătoare, după legile naturale, este 100% organic divin. Ceea ce se produce prin ajungere, prin multiplicare, nu poate fi decât inginerie genetică. De aceea eu voi avea un singur ieduț pe an și voi avea mere doar o singură dată, iar cei care trăiesc în modernitate vor avea, bineînțeles, o multiplicare infinitală de biscuiți și pufuleți. Da? Pentru că asta și de mere modificate genetic și de carne modificată genetic. Acesta este prețul. Acestea sunt legile Belagines. Este tot ce noi, ca popor, înțelegem și toată această înțelepciune ar fi trebuit în istoria care trebuia să fie, să o oferim ca învățătură întregii umanități și în mod special a celor care au creat dinastiile totalitare, adică deotii Joacanului. Ceea ce trăim noi astăzi
Este o luptă care se păstrează de cel puțin 12.000 de ani între Teotihuacanul și Teotihuacanul. Este aceeași poveste, unica poveste, așa cum eu am văzut în atriumul celor statornici. Când am descoperit morfosofia, am întâlnit oameni și personaje și am înțeles că este aceeași poveste. Și dacă cu oarece claritate mentală, dintr-un anumit punct, privim istoria, literatura, poveștile, da? Cu care noi am fost înzestrați, tot ce am descoperit ca învățătură, observăm că este aceeași poveste. Oriunde privim, totul se repete, este aceeași poveste. Este aceeași poveste dintre tată și fiu, aceeași poveste dintre mamă și fiică, aceeași poveste despre familie. Noi trăim astăzi povestea Teotihuacanul și Teotihuacanul. Aceste grupări de zei, da? Unii au reprezentat zeii buni, așa cum înțelegem noi astăzi, și alții zei răi. Această luptă între zeii buni și zeii răi, cu siguranță zeii răi au câștigat și au câștigat de mult, din momentul în care au dispărut populațiile incașe, astece, toltece, pentru că ei erau deținători de cultură și cunoaștere, ei erau arhitecți. Și am văzut lucrul acesta în atriumul celor statornici și mai departe am descoperit în Atlantida lui James Churchward și în toate documentele absolut fascinante, lucrările scrise de cercetătorii ruși despre Atlantida. Deci, cumva noi trăim aceeași poveste și această poveste care se repetă la infinit este ca fluctuațiile inimii. La un moment dat va câștiga binele și ne vom bucura, la un anumit moment va câștiga răul și ne vom întrista. Cert este că suntem exact în punctul în care răul va câștiga această apocalipsă, noi vom apuca lipsa, de aceea trebuie să devenim producători de hrană cu orice preț, da? Și această apocalipsă, acest rău care învinge, care nu reprezintă altceva decât un echilibru, se realizează odată la 7.000 de ani. Și acest lucru este demonstrat, cum de altfel toate sunt demonstrate. Am pregătit foarte mult material. Aș fi vrut să vorbim despre adevărata învățătură, aș fi vrut să vorbim despre matematică și despre ceea ce reprezintă Tracugetul Daca și tot ce ne-a fost lăsat moștenire în peșteri ca runare, dar și în monumentul sacru de la Sarmisegetuza. Să vorbim despre Zalmoxis, dar nu am avut timpul necesar, pentru că ce am făcut noi astăzi în această seară nu a fost decât preludiu. Un preambul. Da. Tocmai prin acest lucru pe care tu acum l-ai menționat, vreau să te invit pentru următoarea emisiune să intrăm mai adânc în ținuturile antice și în educația de atunci, pentru că se cunoaște mult prea puțin din modul în care oamenii trăiau în vremurile Atlantide sau în vremurile de odinioară apuse, și să luăm de acolo ce mai putem să facem noi astăzi, dar asta o să o pregătim pentru o emisiune viitoare, dacă ești de acord. Sigur. Sigur, însă începând din februarie, pentru că sper din februarie, pentru că vreau cu disperare să mă retrag. Am trăit foarte mult, cel puțin din 2017, de când sunt pe sticlă, pentru oameni
și aș vrea să trăiesc pentru mine. România are pe canalul de YouTube Apuseni de Poveste material paleopaleantropologic pentru cel puțin 5 generații. Este informație de secolul 50, este unică în România și mai sunt doar câțiva oameni în lume care expun conceptele pe care eu le expun, concepte extraordinare, atât din învățătura lui Moș Ion, cât și a celui mai teribil medic american. Aș vrea să mă retrag oarecum o pauză și să continuăm această discuție undeva în februarie-martie anul viitor. Mulțumesc! Așa vom face. Dragi prieteni, ați fost foarte activi în această seară. Doamna Luminița ne spune că a fost un adevărat regal pentru ea această minunată emisiune și ne mulțumește foarte mult. Dacă mai sunt alte întrebări pentru Gabriela, le puteți pune și la ea pe canal, cât și pe Telegram. V-am prezentat unde găsiți în descrierea canalului de YouTube. Cât de asemenea pe apusenii-de-poveste.ro găsiți cursurile pe care Gabriela Branește le inițiază și atât pe 10 cât și pe 24 noiembrie vor fi de asemenea trei colocvii pe care le face și le găsiți de asemenea pe acest site. Gabriela, din nou ai onorat timp de fix 2 ore ne-ai blagoslovit din nou din tainele interioare ale înțelegerilor tale și îți mulțumim pentru acest lucru și într-adevăr o să începem cu forțe proaspete când revii din nou în tărâmul exprimatorilor de aer curat și de lucruri adevărate și o să propunem acest subiect care tocmai l-am stabilit de comun acord acum. Dragi prieteni, vrem să vă mulțumim foarte mult pentru interesul vostru și dacă într-adevăr ținem cont de munca pe care Gabriela o face, verificările, să punem și noi osul la treabă, să dăm mai mult din aripi, producându-ne lucruri pentru viața noastră interioară să devină realitate, pentru că așa mai este o speranță pentru noi să ne acomodăm în noi înșine și să ne întreim în puteri, să ne îndrăvenim în puteri ca să fim și noi aproape de a fi numiți și supranumiți oameni. Gabriela, îți mulțumim enorm pentru interesul tău. Dragi prieteni, forța și înțelepciunea să fie cu voi. Mulțumim foarte mult. La revedere!